Salut YouTube, eu sunt Jono și acesta va fi primul video din seria de interviuri cu youtuberii. Aici îl avem pe primul intervievat pe Spike. Salut! Ok Spike, am auzit din sursele mele că nu de mult ai avut un vis cu un chihuahua în călduri care ți-a propus să faceți o partidă de amor. Care a fost răspunsul tău? Nu. Este și normal să răspunzi așa, dar știu că acest vis a continuat și că acel chihuahua după te-a flatat cu niște serenade, adică a tot insistat. După ți-ai schimbat părerea și ce ai răspuns atunci? Bine. Ok, acum din curiozitate, știu că ăla a fost un vis, dar dacă tu și cu acel chihuahua ați fi avut un copil împreună, cum l-ai fi numit? The TV Spike. Interesant. Și numele de familie. Oh, deci văd că aveați planuri mari totuși. Oricum, spune și numele de familie. Liviu. Bun, să trecem puțin și la matematică. Am o întrebare destul de grea pentru tine. Cât face 1 plus 1? Păi nu știu. Hai, serios acum și fără glume, spune. Fără glume, chiar nu știu. Ok, am auzit când erai mic, ai umblat cu mâna în pantalon și ai dat de o chestie. Cam cât de mare era acea chestie? Mic. Bun, și care a fost reacția ta? Facepalm. Ok, se înțeleg că nu de mult timp ai devenit dealer. Am auzit că vinzi pliculețe de zahăr, le cumperi la 2000, le vinzi la 3000 și mi-au spus unii că ai deja ceva succes local pe acolo. La câți clienți ai ajuns? 99. Care a fost deviza ta de a-i devenit dealer? Nu avem parteneri care să ne ofere. Bun, ciudată deviză ai, dar să zicem la partea aia din viața ta în care ai vizitat pentru prima oară un club de striptease. Da. Te-a îndemnat cineva să te duci la acel club de striptease? Nimeni. Mi-a trecut mie prin cap. Okay. Ia să o fac și pe asta. Pot să zic că Deiu te-a dat de gol și mi-a spus că în cale ți-au ieșit o brunetă și o blondă. Și ai luat-o la braț decât una. Care a fost aia? Blondă. Când ați intrat în acțiune și ai deschis-o, să zicem așa, între ghilimele deschis-o, ai dat peste o pădure. Cât de deasă era acea pădure? Cea mai deasă. Ok, și să înțeleg că ai trecut la acțiune, n-ai stat ca uitându-se la poarta nouă. Sau nu știi cum se face? Nu, chiar nu știu, nu mă interesează. Am auzit că ai participat la un concurs numit Miss Borfașul de Înghetori. Pe cine au ales câștigător la final? Pe mine. Ok, revenind de la stricti și la domeniul acela de produs, un prieten al tău mi-a spus că de mic copil aveai în gând să te duci la produs. Și fiind copil cu minte și educat, ce ai zis? Mai întâi să-ți întrebi părinții. Care a fost răspunsul părinților tăi? N-ai voie pe stradă. Bun, și care a fost reacția ta? Comuniști! Care este ocupația ta în zilele de astăzi? Linkin Park. Scuză-mă, dar n-am auzit bine, ai zis Linkin Park? Da. Bun. Acum știu ce practici în zilele de astăzi, dar înainte am înțeles că practicai săritura în prăjină, scuză-mă, și apucarea ciocanului. Am practicat și mai practic în timp liber. Bun, dar de ce ai început să practici aceste sporturi în ghilimele? De plictiseală.